Hello guys, my name is Zombie Poo Gamer. Ce pui mei? Eu nu vorbesc engleză, doar nu știam cum să fac intro-ul. Ok, astăzi o să facem o serie Mortal Kombat. Am văzut că n-ați cerut nicio serie de Mortal Kombat, dar măcar să fac și un videoclip să văd ce părere aveți. Și dacă văd că o să strângem 2 like-uri, o să continuăm cu seria. Dacă nu are rost. Nu o să... Mergeți un like, dar să nu fie dat de mine. Ok, astăzi o să vedeți echipa mea, să îmi spuneți ce trebuie să schimb la ea, că știu că sunteți profesioniști, bla bla. Uite-l pe Scorpion, de bine l-am luat. Casey Cage, Kang Jin și Ermac, l-am dat afară când l-am luat pe Scorpion, și Jax Briggs. Da, și Keno. N-am băgat deloc bani în joc, ca să înțelegeți. Mă întrebați cum? Ei bine, fac quest-ul de par. Ok, o să încercăm să facem level pe Scorpion 15 sau 14. Cred că o să fie de 20 de minute acest episod. Nu uitați să dați butonul de subscribe și de like ca să facem mai multe episoade și dacă vă place contentul meu de pe canal. Bineînțeles că o să fac o dată de pisă. Ok, mă rog. Hai să-l scoatem pe Scorpion. Primește un des când îl uite, vedeți și voi, fac. Și mi s-a dus vedeți, acum dă mai puțin. Nu am înțeles că ai vorba de caracter, dar mi se face extrem de bun când ai level 10. Au. Îl aveam și pe Scorpion de nu știu că level, nu mai dar hint, dar l-am luat eu. Nu prea știu eu ce loc la joc, știu că voi poate sunteți experți. Nu-mi place jocul și puteți când să apăsați butonul de dislike, eu apăs like la videoclipurile mele pentru că îmi place contentul ce fac. Dacă voi nu vă place, ori ieșiți de pe videoclip, ori dați like. Nu e obligatoriu să dați like, nu vă costă nimic. Level 12. Yay. Kang Jin, Scorpion, Casey Cage, Trapper, Casey Cage. Da, am 12 ani, dacă nu știți cineva. N-am microfon. Am voce de pus la ma. Dar ce contează asta? Da, eu mă aud altceva în realitate, ca să știți. Am o voce mai groasă. Îmi cer scuze dacă am lag, e vina procesorului pe care se numește, dar a telefonului. Nu facem cel mai bun film. Trooper. Îmi place Trooperul. Ce trebuie să fac ca să fac următoarea misiune, că pun niște caractere acolo și mai rost la Super. Cred că Scorpion schimbă-mă. Am scoate-o cât de cât. Asta vedeți că am niște caractere de bunicele. Da, și ca să înțelegeți de schemurile jocul ăsta. Am stat nu știu câte zile să iau un de ăla de 4450 de suflete și ciuciu diamant în fund. Mi-a picat
Jax, Briggs. Am simțit în gol în stomac. Dar asta e ce să-i faci. Dar puteam să-mi cumpăr 3 chestii de alea acolo. Deci, wow! Fight. Ar trebui să-ți dea ceva bine. Dacă nu pică diamant. Hai la Scorpion. Okay, hai să văd Ops, KCK Critical Ops. Nu este de un joc. Și dacă ați văzut până aici, dacă nu mai vă uitați, vă duceți la like. Să răcătesc. Și dacă vreți să ajutați canalul, puteți un like, da? Știu că am zis asta de prea multe ori, dar chiar îi ajută foarte mult like-ul vostru. Nu al meu, al vostru. Pentru că pentru voi fac videoclipele, nu pentru mine. If you get a duplicate equip item to the two will Jackie Briggs. Îmi place deloc cum se spune Jackie Briggs. Ce să filmez până acum o să filmez cu asta. Feeling me now? Să dau cu luanțeni. Prieteni. Da, și am văzut story-ul de cei. Asta e tot vor văzut, dacă nu știți ce măcar un caracter să dacă nu o să facem făcut. Damage. And the Casey Cage. Bun. Tra la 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 la. Mă rog. Revin când fac level 10 pe Scorpion, că nu se mai poate. Durează 20 de minute videoclipul. Bun, am făcut level 10 pe Scorpion. Level 16 pe Casey pe luni Kanjin în 28. Level 6 pe 28. Nu știu ce, dar am o presimțire că nu o să meargă prea bine când o să avem level mare. Dar știi cum e vorba aia, dacă nu risc, nu câștigi. Am riscat și m-am dus pe coada vulpii și vulpea m-am Fight! A, da, să schimbi timpul meu.
Casey Cage. Dacă zic că de câte ori am zis Casey Cage de câte de azi, vă dau inima. Bam. Avem un reptile. Well done. Scorpion, Inferno Scorpion. Casey Cage. Sunt... Deci, hai să facem și un mic normal. Să deschidem și noi ce vădici. Banii pe râpă. Hai să ne ducem pe shop. Storage. Card specs. Bun, specs. Mai întâi o să cumpărăm un caracter. Dar îmi pare rău că am întârziat, am fost într-o vacanță, am avut treabă. Și da, am avut timp. Dacă vedeți ce sunete strane am avut pe Minecraft în episoade, vă învârcă canalul ăsta este un Kang Jin. Ăsta chiar nu-l aveam. Da, CK, că am deja un Kang Jin. E bine, de... Spune-mi, te rog, că nu un caracter bun de... Raiden. Ok. Wow! Dacă cum... Ok. Ok. Da. Da, acest joc este făcut pentru Android și în niciun caz nu l-am de pe PC. N-aveți cum să luați de pe... Cum se numește de pe... Acest joc, cum să... N-aveți cum să luați pe PC pentru că e doar pe telefon. PC nu ține telefon. Să mă sperie cum bomba aia a dat-o în față și a sărit în spate. Alo? Impressive. Okay. Hai să-i spunem niște accesorii. La armură vedem și la sabie 21 home. Bun. Acum o să ne ducem la quest să ne pregătim hibernarea pentru mâine și mâine o să deschidem toate astea. Un video
sper că o să facem o serie cu acest joc. Pentru că mie chiar îmi place și vreau să rămâneți aici în comunitatea noastră de tineri. Bun. Da, bun. Spus. Ok, start quest. Ok, să dau skip. Pentru că fac quest-ul. Bun. Battle mode. A, da, chiar nu. Cred că când o să am bani, o să-mi cumpăr și o de-astea de aici și o să pun pe ordinea pe Scorpion, că e mai slăbă. Și ceva atât de mult. Ok, 16 minute. Ok. Uite-l pe Scorpion. Dar mai puternic, cu Mortal Kombat 11. Deci chiar nu arată mai cu asta, pentru că să gărciți, glumesc. Pentru că oricine nu știe, nu are cum să arată o grafică extrem de bună ca pe PC. Bicit. PS4 și telefonul, comparație. Mortal Kombat. Page of Cage. Mortal Kombat 11 de pe PlayStation. E mult mai bun decât tot. Da, să văd. Give it up for that. Da, dacă vorbim să crede că încă nu de la Mortal Kombat X, de la... cum se zice, de la... 2 da, nu se poate așa. Nu se așa cu mutele pe care cu tine, care mi-a dat Angel Assassin. Victory. Bun. Asta a fost tot și pe ziua de azi. Ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!